Da, mulțumesc, Anca. E prima dată când vin la Team.js și este prima mea prezentare live de când a început pandemia. So that's kind of exciting. Da, o să vorbesc despre WebGL. Eu sunt Cosmin Munteanu, sunt rendering engineer de vreo cam 3 ani, cred că la WeVideo. Asta înseamnă că fac tot ce înseamnă WebGL, of course, și videoprocesare și any kind in between. Mă găsiți peste tot, pe YouTube, pe Twitter, pe GitHub, peste tot ca și C64 Cosmin. Iar în timpul liber fac jocuri. La sfârșit, if I am allowed, I can plug some of my games. Dar nu suntem de asta, aici suntem despre WebGL și o să încep prin a vă întreba, nu cine folosește WebGL, dacă cineva a folosit 3JS sau Babylon. 3JS, a folosit cineva vreodată Babylon? There's no reason, sorry for who made it, 3JS e mai mișto. A folosit cineva vreodată WebGL direct? Ok, nici nu trebuie. Pentru cei care nu știu, 3JS este un wrapper la WebGL, efectiv. Abstractizează mult din house-ul și magia ce o să vedem și voodoo ce o să discutăm mai încolo. O să-mi pierd șirul de idei, dar încerc să keep in here. Da, ok, let's go with OpenGL. Ce este WebGL? Păi, în primul rând, WebGL este un JavaScript API care ce ne allow să facem este să avem acces la driverele de OpenGL și mai exact să avem acces la Graphics Acceleration, adică să putem să interacționăm direct din browser cu GPU-ul. Dar mai exact, ce este WebGL? Păi este un one-to-one bind la OpenGL, adică dacă noi știm OpenGL, putem să folosim WebGL. Dacă știm să folosim WebGL, o să putem să folosim OpenGL și viceversa. Nu știu dacă le-am zis viceversa, dar it's fine. Ideea e că dacă învățăm unul, putem să le folosim în ambele direcții. And that's pretty much it. That's like WebGL and that's not the end of my presentation because that's not why we are here. Ați putea să alegeți de blue pill și să continuăm cu 3JS. Cum ziceam, 3JS este un wrapper la WebGL. Dar here we are for the red pill și we will dig into the intrinsic stuff on how WebGL works, sau OpenGL mai exact. Dar înainte de asta, o să vorbesc puțin despre arhitectura calculatorului nostru. În stânga avem CPU, în dreapta avem GPU-ul. CPU-ul are mai multe core-uri și le-am făcut intenționat mai mari pentru că ele sunt fizic mai mari. De ce? Că fac mai multă treabă. Poți să faci if-uri, poți să faci niște instrucțiuni foarte complexe și atunci, implicit, chipurile astea poate să facă multe chestii în paralel, but just the big chunks. You cannot do like 1,000 of stuff într-un timp foarte, foarte scurt. Ne dă iluzia, din cauza că merg aplicațiile rapid, but that's our illusion. Dacă chiar dăm la un chip, la un CPU să facă 1.000.000 de calcule, o să vedem că este mult mai încet, comparativ cu un GPU, care are mii de core-uri, exact așa, foarte micuțe, numai ele sunt specializate pe calcule foarte simple și anume calcule aritmetice, adunări, înmulțiri de vectori sau de matrici, motiv pentru care GPU-urile se folosesc și pentru training-ul și inferența de AI. They can do a lot of math very fast în paralel. Și asta ne va ajuta pe noi să calculăm foarte multe chestii, mulți pixeli și multe obiecte foarte rapid. Mai exact, cam așa arată arhitectura. Nu știu dacă asta e prezentarea care trebuie. I might have the wrong presentation, dar vedem. O să vedem mai încolo. Literally, CPU, într-adevăr, we have some Lambos, dar nu avem multe. Nu putem să cărăm 1.000.000 de oameni. Trebuie să facem multe drumuri. Dar, în schimb, GPU are 1.000.000 de minioni. Nu-ți deștepți? Bă, dar fac treabă, că sunt mulți. Ok, cam așa arată structura unei aplicații care interfațează cu OpenGL. Vedeți, am lăsat WebGL în spate, că we took the red pill. De fapt, acolo în stânga avem aplicația care face ceva cu CPU. Noi programăm aplicația să facă chestii, doesn't matter what. Dar nu putem să comunicăm direct cu GPU, trebuie să-i comunicăm printr-un driver. Deci avem driverul de OpenGL care noi trimitem niște date de la aplicație, care el după aia va vorbi pentru noi cu GPU-ul și la sfârșit vom primi de fapt imaginea care vrem să o afișăm pe ecran. Dacă deschidem acest black box, vedem că avem niște pași care sunt statici. Noi nu putem să schimbăm structura asta, dar structura asta e făcută în așa fel ca noi să putem să desenăm pe ecran obiecte 3D. Și o să luăm pe fiecare bucățică de aici să vedem ce anume primește ca și input și output. Unele dintre ele le putem programa, cele care au shader, rasterizarea nu, și o să vedem fiecare despre ce este vorba. N-am exemple de cod, this is just very abstract stuff, theoretical stuff. Pentru că dacă m-am gândit că dacă pun și cod, it's already a lot of information. Bun, ăsta este pipeline-ul de OpenGL. Aplicația trimite date și o să vedem că doar trimite date la Vertex Shader. Nu contează momentan ce face.
Putem să schipuim Geometry Shader-ul, că este opțional și o să vedeți de ce este opțional, și ajungem la rasterizare, care ne determină niște pixeli, care după aia ajung la Fragment Shader, care determină niște culori și la sfârșit ajunge pe ecran. Și o să le luăm pe fiecare pe rând și o să începem cu aplicația. Păi, aplicația, ca să poată să afișeze chestii pe ecran, trebuie să aibă aceste trei lucruri. Modele 3D, nu contează dacă sunt chiar modele 3D sau doar niște pătrate care noi putem să afișăm chestii de UI, doesn't matter. Texturi, I think that's clear what they are, and shader code. Ok, modelele 3D, da, stai că asta e o prezentare veche, wow, sorry about that, wait, wow, o să încerc de aici să prezint, sorry about that, can I make this big? That's cringe. Yes. I skipped to a joke. Spoilers. Da, sure. Modelele 3D ce sunt de fapt? Sunt arrays de values, da? Mai exact, sunt un array de poziții, pentru că modelele 3D sunt determinate de mai multe poziții care determină de fapt obiectele alea 3D. Aceste poziții sunt într-un spațiu algebraic, sună weird și scary, dar imaginați-vă că noi dacă avem pozițiile astea descrise de niște coordonate x, y, z, noi putem să descriem obiectele noastre. Obiectul ăsta acolo este făcut din nu știu ce triunghi și așa mai departe. Astea sunt datele raw. Mai putem să avem la modelele 3D extra date gen normale, dacă vrem să spunem cum se reflectă lumina. Putem să avem UV data care ne spune cum se mapează modelul 3D cu texturile, sau putem să avem chestii gen culori sau alte chestii arbitrare. Dar în sine noi ne referim la aceste array-uri ca array de vertices, care sunt efectiv vârfurile la modelele 3D. Texturile, ele și ele la rândul lor sunt array de values, dar mai exact sunt un array de colors. Pentru OpenGL lui nu-i pasă cum arată datele astea, nu-i pasă să fie un actual bitmap, îi pasă pur și simplu de valorile care sunt acolo, RGB sau RGBA dacă vrem să avem și alpha, but essentially those bitmaps are just a long array of all those raw data. Shader code-ul weird și el este tot un array of values, că sunt de fapt un array of chars. This is a little bit weird că shader programul, noi când îl trimitem la OpenGL, îl trimitem ca efectiv un string. That's kind of weird. Sure, poți să ai în IDE-ul tău un linter să te ajute cu chestia asta, dar în esență, dacă interfațăm cu OpenGL sau WebGL în mod direct, o să-i trimitem string-ul ăsta ca și parametru la un moment dat. That's kind of weird. So, 3D models, they are data, textures, they are data, and even shader code is data. Everything is data. Noi acum am trecut puțin peste toată chestia asta de ce înseamnă aplicația OpenGL. Aici cumva ne oprim la cum interfațăm cu OpenGL-ul. But we are not done. O să vorbim de cum desenăm primul triunghi și ce se întâmplă de fapt în spate atunci când desenezi un triunghi. Ok, începem din nou iarăși cu aplicația. De data asta chiar ne uităm la ce se întâmplă. Aici am reprezentat niște vertexuri. Am luat doar 3, că n-are rost să pun un model 3D, dar vă imaginați că modelele 3D sunt făcute din foarte multe triunghiuri. Sigur ați văzut imagini cu modele 3D, dar făcute din multe triunghiuri exact. Ele au un index, nu este neapărat necesar să avem un index, aici l-am făcut ca să fie, le-am adăugat ca să fie mai simplu, dar în esență vertexurile au pozițiile, cum ziceam, poziții X, Y, Z, care după aceea noi putem să concatenăm în data și să concatenăm efectiv datele astea una după alta și asta o să fie array-ul care noi putem să-l trimitem la WebGL să ne deseneze de fapt triunghiul nostru. Dacă vrem să facem un triunghi nou, pur și simplu adăugăm noi vertexuri. Nu contează cum, sunt mai multe modalități de a determina cum sunt construite triunghiurile, dar în esență, cu cât adăugăm mai multe date din astea, noi o să avem mai multe triunghiuri. Datele astea noi le luăm și le trimitem mai departe la Vertex Shader și aici începe să fie interesant. Vertex Shader-ul este un program care noi putem să-l modificăm. Da? El ce primește aceste date, efectiv pozițiile la Vertex, și el, din cauza că el rulează pe GPU, poate să proceseze acești vertex în paralel. Dacă avem un model 3D cu 1.000.000 de vertex, da? El poate să proceseze toți acești vertex cât mai rapid posibil, să ne producă niște vertex noi. Și avem acolo the output vertices. Și o să avem niște exemple. Am aici un model 3D. Noi putem într-un vertex shader să facem translație, adică să mutăm acești vertex
Vă imaginați că pur și simplu tot ce facem e să luăm valorile inițiale, să adăugăm un vector, punem acolo plus, efectiv așa o să se și scrie. N-am exemple, că that was intentional. Și pui plus și muți obiectul. That's like super easy. Poți să-l rotești sau poți să-l scale-ui sau ceva mai interesant, să faci perspectivă. Ok. Perspectiva o să fie puțin dubios. If you don't get it, it's fine. It's very voodoo. Ok. OpenGL-ul și WebGL-ul când desenează chestii pe ecran, se așteaptă să-i dai toate obiectele, care le-am descris eu mai devreme, într-un cub de 2 pe 2 pe 2. Doesn't matter. Ce ajunge pe cubul ăsta va ajunge pe ecran. Da? Vedem aici că în stânga avem o cameră. E camera de acolo, nu știu cât de bine se vede pe proiector. Avem cubul, ăsta e cubul, prin care noi putem să luăm un snapshot din lumea virtuală și aici avem un model 3D unde am The Companion Cube din portal. Dacă ar fi să lăsăm camera aceasta să ne reprezinte cum arată imaginea asta, o să avem imaginea asta. Dar dacă observăm, ea este foarte flat și nu e deloc 3D. It cannot be 3D. Vă imaginați că cubul acesta vine și cumva parcă ar fi lipit pe ecran. Efectiv, îl slepuim pe ecran. Dacă noi vrem să avem perspectivă, adică ce înseamnă perspectivă? Cei care sunteți mai aproape de mine vă văd mai mari, vizual, la fel se întâmpla și pe o poză și pe ecran, cine mai în spate o să fie mai mic. Ca să simulăm chestia asta trebuie să folosim vertex shader-ul, să mutăm colțurile în asemenea fel încât cele care sunt mai aproape să fie mai mari și cele mai din spate sunt mai mici. This is weird. I know it's weird. That's why I said, if you don't get this, it's fine. I don't know how this works, but it does. Pentru că dacă randezi imaginea la cubul ăsta distorsionat, nu o să arate așa, o să arate chiar așa. Literally, am randat chiar poza asta, cu el desenat așa și arată perspectivă. This is one of the weirder things that you can do with a vertex shader. Puteți să faceți chestii mult mai complicate, de exemplu un 360 vertex shader, care îl pui în scena ta și îți obține o imagine aia 360, care nu știu, ai putea să o folosești cu telefonul. I don't. There's so much you can do with a vertex shader. Dar în esență ce face el? Primește vertexuri, le transformă cumva și obții niște noi vertexuri, care după aia se asamblează în triunghiuri. Aceste triunghiuri după aceea poate să ajungă la geometry shader. This is not that used usually because it's a little bit weird. Ce face geometry shader-ul? El nu va primi vertexul, va primi geometry, în cazul ăsta primește un triunghi și poate să genereze triunghiuri noi. Dar nu numai. El poate să primească orice fel de elemente care poate să fie vertices, lines or triangles. La fel ca celălalt shader rulează pe GPU și implicit dacă primește elemente și scoate elemente noi, le poate procesa rapid în paralel pe toate. Și ca să dau un exemplu, de exemplu cu vertices, ce am putea să facem? Păi, de exemplu, am putea să avem în loc de triunghi, să avem niște puncte, niște artificii, de exemplu, da? Și ai o grămadă de puncte care le arunci cu un particle system. Toate punctele astea după aia poți să transformi într-un sprite foarte mare, care e efectiv particula de la artificiu. Sau ar putea să fie păsări, de exemplu, în care reprezinți poziția la o pasăre doar cu un singur vertex, da, cu o singură poziție și în geometry shader să creezi efectiv o pasăre care poate să dea din aripi și așa. Poate să fie linii, de exemplu, nu știu, ne imaginăm un turnul Eiffel făcut numai din linii, fără geometria super mișto, iar în geometry shader să-i producem toate niturile și toate, all the metal parts, așa, sau cum era mai devreme exemplu ăsta în care produceam mai multe triunghiuri, să producă noi triunghiuri și să ai, de exemplu, suprafețe foarte complexe, de exemplu, cum ar fi, de exemplu, draperia asta, în care desenezi un singur pătrat, dar după aia generezi geometrie nouă să aibă volumul ăsta foarte interesant. Cum ziceam, el doar primește triunghiuri și noi să rămânem cu triunghiul ăsta că e mai simplu decât să avem mai multe triunghiuri pe ecran, fără niciun sens. Până aici, noi am analizat niște chestii care se întâmplă doar matematic. Pur și simplu am luat niște coordonate și le-am mișcat undeva într-un spațiu 3D. Ok, când ajunge pe ecran? Asta se întâmplă când ajungem la rasterizare. Acest pas nu-l putem controla. Aici ce face OpenGL-ul? Ne lasă pe noi să luăm triunghiul nostru și să-l afișăm pe ecran, unde am reprezentat fiecare pixel cu câte un pătrat. Fiecare pătrat reprezentând un pixel are și un centru determinat de acest punct, iar acesta este un fragment. De acolo vine noțiunea de fragment shader. Că n-au zis pixel, i-au zis fragment. Iar acest fragment, dacă el se află în mijlocul dacă se află în mijlocul triunghiului, va fi păstrat pentru următorul pas. Dacă nu este în interiorul triunghiului, va fi decartat. Și vom rămâne cu aceste fragmente.
Acest proces se întâmplă automat, we don't care about it, dar e foarte important că el ne lasă să desenăm aceste triunghiuri pe ecran. Aceste fragmente, una câte una, apropo, da, înainte să continui, o chestie interesantă care se întâmplă la acest pas este ceva ce se numește interpolare. Să zicem aici că colțul acesta are culoare roșie și colțul de aici are culoare verde și ăla de acolo are culoare albastră. Un punct care e foarte apropiat de aici, un fragment o să fie cu culorile de roșu, unul care o să fie aici o să fie verde, ce este în mijloc o să facă medie aritmetică, ne imaginăm, care o să fie așa o progresie între roșu spre verde, spre albastru. Yes? Is that clear? Ok. Asta o face și la fel, o face automat, care pe noi ne lasă la Fragment Shader să primim aceste fragmente, să luăm informațiile despre ele legate de culoare, de poziție, de normale, de UV și așa mai departe, să facem ceva cu informațiile astea, să calculăm o culoare, care după aia o dăm ca și output. Literally, exact așa și funcționează acest Fragment Shader și mi se pare că ăsta e cel mai important shader, pentru că el determină de fapt culoarea care va apărea pe ecran la triunghiul respectiv. Și aici am un... ok. Ca și mică paranteză, toată informația de aici am explicat-o cum funcționează de la date la a ajunge la pixeli. Dar acum mai este chestia de... Ok, cum controlăm noi de fapt ce se întâmplă aici? Pe lângă toate datele astea care vin automat de la triunghiuri spre ecran, sunt date care le provide-uim pentru obiectul respectiv. Da? Obiectul are tot felul de parametri și el știe să-l deseneze pe ecran. Dar zicem că am paharul ăsta și vreau să-l fac să glowie. How do I do that? Păi aș avea în Fragment Shader-ul meu o funcție acolo care să ia ca și parametru un float și cu float-ul ăla îl fac să glowie. Nu o să intru în detalii cum, dar ideea e că shaderele le poți controla cu float-uri. Dacă vreau să-i schimb culoarea, pot să-i dau un vector care poate să fie un RGB sau RGBA sau pot să-i dau texturi dacă vreau să-l texturez. Ok? Și aici avem un exemplu în care avem fragmentele. Să nu uităm, GPU-ul o să le proceseze cât se poate de paralelizat și implicit se va întâmpla ceva asemănător în care o să determine culorile. În cazul ăsta am făcut cel mai simplu fragment shader posibil, doar iau culoarea și o scot afară, pur și simplu, nu fac nimic, just a pass-through. This is the data, dar ai putea să faci chestii mai interesante. O să poate o să am o altă prezentare and go in detail, dar înainte ca noi să ajungem cu imaginea asta în screen buffer, trebuie să facem niște combinații între pixelii care noi am obținut și pixelii care erau înainte. În cazul ăsta zicem că avem o scenă care era înainte în spate sau chiar în background undeva și noi să venim cu niște noi pixeli. Și aici contează că noi putem să controlăm. Putem ca acești pixeli doar să replace ce era în spate, putem să facem addition blending, puteți să facem subtraction, you get it, multiply și așa mai departe. Formula asta e customizabilă, nu e foarte flexibilă, dar ajută să faci tot felul de efecte. Și după aia tu ai scena de la sfârșit. Now you know the way OpenGL works. Dacă sunt întrebări. And sorry if this was like a big chunk of information. Yes. Zic cu toată mâna care erai că... Acolo. Când vine vorba de WebGL, vorbim de o aplicație web, nu? Da. Cât din placa video și din CPU poți să folosești prin intermediul unui browser? Și cât de secure e chestia asta? Pentru că am o cunoștință în care el e programator embedded și când vine vorba de asta e ceva de genul nu o să dau niciodată pe mâna web developerilor CPU sau placa mea de video. Good question. Ok, o să răspund în bucăți. Primul răspuns care o să ți-l dau, era o perioadă când era foarte popular să ai reclame embeduite în pagina ta care avea un div de un pixel pe un pixel, care ce făceau? Aveau acolo un shader care mina crypto. So, you cannot securize this stuff that much. Adică, tot ce se întâmplă în JavaScript se întâmplă în VM-ul de JavaScript. Tot ce se întâmplă pe GPU se întâmplă pe GPU, literally. Acum, nu poți să furi date, că GPU, dacă ții minte, erau niște minioni. Not that smart. Numai dacă nu știu, ai ceva chestie care spune datele private pe GPU. Don't do that.
Dar, într-adevăr, nu e foarte safe. Adică tu îți expui GPU-ul ăla. Dacă cineva minează, poate să mineze. By the way, mai nou, nu o să mai avem WebGL de vreo 2 ani, ceva de genul, să avem WebGPU, care de fapt ce ne lasă e să avem direct programe care rulează pe GPU. So, like, there's nothing. We can just run whatever that is. Acum, răspunzând la prima parte din întrebarea ta, într-adevăr, bottleneck-ul la aplicație este legat de bottleneck-ul care ni le impune ori VM-ul de JavaScript, ori dacă folosim WASM. As fast as that goes and as fast as the code you write, that's how fast it will go. Dar pe GPU, bottleneck-ul nu este foarte mare. Că dacă ne imaginăm, merge ceva de genul. Aici mi-e aplicația mea, nu contează că e în browser, că e pe satelit, it doesn't matter. După aia este WebGL-ul și WebGL-ul tot ce face este să copieze datele, să le dea la OpenGL. That's it. Like, bottleneck-ul e aici niște fracțiuni nici măcar fracțiuni de milisecundă, I guess, să ajungă datele pe OpenGL și implicit pe GPU. I have some examples of stuff, lucrarea de licență, dacă sunteți curios, să o arăt, să o share-ui, să vezi how fast, poți să te uiți după aia. It's fast. It works. Numai că na, security-wise, I guess, it's security in general. You need to be wary of what you execute in your system. La fel și cu WASM. Poți să ai o reclamă embeduită cu WASM și aia să facă acolo. Să mânce resurse. Hope that answered the question. Good. O să arăt după aia dacă vrei some stuff. Ok. În primul rând vreau să te felicit pentru prezentare. A fost foarte reușită și cred că te-ai antrenat din începutul pandemiei până acum. Like, după 4 ani o facem. Da. Chiar cred că am înțeles cum funcționează însuși OpenGL-ul și mai mult de atât cred că cum funcționează 3D-ul în sine. Mulțumesc și mă bucur foarte mult, da. Dar aș fi curios, ai zis despre lucrarea ta de licență, deci aș fi curios să văd un pic de cod, că mi-a dat impresia că e mai mult o chestie teoretică și de fapt când codezi, când scrii cod, nu neapărat interacționezi direct cu shaderii, cu... Deci, cred că e mai high level stuff un pic. E important să înțelegi partea arhitecturală, dar aș vrea să văd, să ne prezinți și lucrarea ta. Sure. Și poate și un pic de cod. Să ne uităm după sau vrei acum să share la toată lumea, vreți să vedeți cod, it will be confusing. Putem tot timpul să punem pe event. Bine, eu cred că toți ar fi curioși, nu știu, dar... Da, sure. I will share some stuff. I will share some basic stuff that you can get started on. N-am share-uit cod pentru că codul ăla nu este tocmai cel mai fain cod. Adică e meme-ul ăsta, which I really love. E meme-ul ăsta cu I know OpenGL, show me și face un triunghi. To write that triangle, it's not easy. Like, trebuie să scrii multe function call-uri. Like, țineți minte că aveam eu array-ul ăsta, trebuie să faci niște funcții care asamblează array-ul ăsta și așa mai departe. Nu e fun. Nu e cod, de exemplu, cum a fost la Factory și la Mixin, de te uiți și ești like, mamă, m-am prins. You need these fundamentals. Și intenția mea a fost să add these fundamentals first, ca poate după aia să fac o prezentare mai pe ce se întâmplă și cu 3GS și niște chestii de genul ăsta mai result-oriented. This was just some fundamentals. Da, te rog. Am o întrebare fix legată de prima aia parte cu array-urile la concatenate. Da. Există o modalitate de a, nu știu, vrei să faci doar obiecte plane, nu știu, să skipui Z-ul sau să faci autofill sau ceva de genul ăsta? Că pare că riscul de data corruption când trimiți astea e mare, cumva. Wow, that's a good question. Deci, Vertex Shader-ul ăsta e super smart. O să vin apoi aici la pipeline. Vertex Shader-ul ăsta e super smart. El poate să primească date și să scoată date. Dacă ai un joc 2D, tu poți să-i dai doar X și Y. It's fine. Okay. După aia tu ce scoți, trebuie doar să scoți ceva care ori Geometry Shader-ul, ori rasterizarea știe să vorbească. De obicei sunt vec-4-uri, un XYZ și un W. N-am intrat în detalii că e super weird. Whatever. Ideea e că da, poți să faci chestia asta. Tu poți să folosești date raw, like numai un singur float. There's nothing stopping you. E doar ideea că mi se pare că e foarte intuitiv un obiect 3D care merge, 3 direcții. Like we all know 3D games. Dar este foarte flexibil. Acum, ca să mai adaug la chestia asta, usually people don't do this kind of stuff. Like ziceam eu mai devreme aici că we don't take the blue pill. We might need to take the blue pill actually. What is the blue pill meme? We might need to take the blue pill. I love 3GS. Mostly din cauza că mă abstractizează foarte mult. În loc să mă uit eu acolo cum vin datele să așa și poate am uitat să implementez un feature, I just use 3GS și I load stuff.
Numai faza că noi, ca să înțelegem ce se întâmplă în spate, să putem să facem efecte super mișto cu 3GS, out of the box, best library ever. Dar ca să înțelegem ce se întâmplă acolo, să facem chestii mai avansate, we kind of need a little bit of fundamentals. That's why I didn't go into the code. 3GS-ul ne ajută să luăm modele 3D direct din Blender. Eu în librăria și licența mea trebuia să fac eu, să citesc. De fapt ce făceam era super funny. Luam obiectul din Blender, aveam un script care mă asambla un punct JS cu toate numerele efectiv concatenate și pe ăla îl adăugam în body-ul de la HTML și îl primeam de acolo. Că era like, that was the easiest and the fastest thing to do. Dar yeah, sure, like you can do mistakes, and that's why we use the blue pill. I just wanted to add some fundamentals of how stuff works underneath, pentru că 3GS out of the box, while super good, dacă ai cunoștințele astea, you can do magic. You can do like awesome stuff. I hope that answered your question. Mai sunt întrebări? Că tot ai zis de W-ul ăla și eu învăț 3GS. Știu că, practic, axa față-spate ar fi axa Z. Care e diferența dintre axa Z și W-ul respectiv? Ok, let's Mă go into încurcă. that. Da. Nu o să explic matematica, că e super alien. Ați văzut și voi chestia asta. Când s-a întâmplat asta, I guess you were like, what the heck is he doing in here? W-ul acela, avem nevoie de el. Ok. Fiecare colțișor de la modelul ăsta 3D este reprezentat de poziția lui XYZ și după aia W-ul ăla totdeauna este 1. Matricea în care noi descriem chestia asta dubioasă aici are nevoie, ți imaginezi că ai o matrice de 3x3 care face ceva cu chestiile astea, rotații, translații, scaling, dar ca să faci distorsiunea asta ciudată, ai nevoie de a patra coloană și al patrulea rând la matrice. Just math stuff. I won't go in depth why, but that's how it works. Și atunci noi cu chestiile astea, de fapt ce facem, matricea asta ne lasă să-i spunem colțurile astea se vor mici în funcție de Z-ul nostru. Am înțeles. Înțeles? Da. Că noi putem să micim nu față de cât de distant, e să facem chestii super weird, gen să micește dacă se duce în dreapta și să ai o distorsiune de asta super weird. You can do so much more with it. Sau poate vrei să ai un spațiu super curbat cumva și pui pe coloana aia niște cosinuși de alte valori și tu cumva poți să folosești pozițiile XYZ ca să faci niște distorsiuni după aceea. Și ca să le fac, mă folosesc de respectivul W. Exact, te folosești de înțeles. respectivul W ca să-i spui how much weight it has sau how much influence în matrice atunci când faci transformare. You know, like matrix multiplication, ai un vector, mulțești cu o matrice și este un alt vector. Tu cu matricea aia îți alegi de fapt elementele cât de mult au impact una față de alta. Are sens? Da. It's weird. You just copy-paste it online și it just works. But you can do very interesting stuff. Nu știu. Reverse perspective. Cu cât lucrurile sunt mai aproape se măresc, cu cât sunt mai departe. Nu. Cu cât sunt mai aproape se nu. Cu cât sunt mai aproape se măresc, cu cât sunt mai depărtare e bine, nu, da. See, that's what I meant. Cu cât sunt mai aproape Sunt mai mari. se micșorează și cu cât sunt mai depărtate se măresc. That's my brain now. Da, poți să faci chestii. Am vrut să mai dau un exemplu, dar am uitat că mi-am imaginat. Da, mai poți să ai, de exemplu, un zoom exponențial, de exemplu, în care tu zicem că vrei să ai un sistem solar și după aia îți dai zoom out. Tu nu mai poți să faci chestiile astea liniar și va trebui să te folosești de o matrice specială care face zoom in, zoom out-ul ăsta exponențial. Și tu poți să te joci cu matricea aia în vari moduri. Apropo, de ce e important să înțelegem fundamentele la chestiile astea? Am înțeles. Mersi. Cum? Yes. Fruitsumul ăsta sau trunchiul acesta de piramidă, el de fapt simulează cum am vedea noi cu ochiul de aici, dacă ar fi să stăm cu ochiul aici și am vedea prin monitor. Îți imaginezi că dacă ar fi să trasezi o linie de la ochi la fiecare colț a monitor, am avea un shape de genul ăsta și noi controlăm efectiv obiectivul ăla. Cât e de mare unghiul, cât de aproape stai și așa mai departe. Da. Exact. O, total. Nu te oprește nimic. Poți să ai un geometry shader care să-ți duplice, un geometry shader care să-ți duplice vertexurile și să le randezi în paralel, să trimiți feed-ul ăla direct la un VR device. Yes? That's true. Da. Am eu două întrebări scurte. Dacă ai auzit de tehnologiile gen Nanite de la Real Engine 5 Total, și ce părere ai despre ele și dacă s-ar putea combina cu 3GS, nu știu.
Ok. Da, total, I love Nanite. Pentru cei care nu știu, Nanite este o tehnologie dezvoltată de cei de la Epic Games. Ei au inventat o tehnologie care te lasă să capturezi un model 3D doar filmându-l, să ai un obiect foarte complex, nu știu, de exemplu scaunul ăsta are super multă geometrie, poate nu așa de multă ca alte obiecte, și să iei modelul ăsta cu milioane de triunghiuri și să-l bagi direct în Unreal și să meargă la 60 FPS+. Așa funcționează acest Nanite. Algoritmul din spate, îți imaginezi, if you know the algorithm, you can implement it, if not, not. Cei din comunitatea de Rust au la engine-ul lor de joc, au un Nanite implementat and it works. Nu știu cât e de production ready față de Epic, că una e un open source project și alta e o corporație. Acum, să-ți răspund și la întrebare, algoritmul ăla nu cred că e un algoritm foarte ieftin. Sure, ai putea să-l folosești cu WASM și să ai niște accelerare acolo, dar îți imaginezi că e foarte multe date pe care le procesezi. Cu WebGPU, I think it would work. Nu știu care sunt bottleneck-urile în sine, e ceva bottleneck. O altă problemă care poate să fie, WebGPU e puțin în spate ca și driver. Doar ca să adaug așa o chestie, noi am vorbit aici de OpenGL, pe Mac există Metal și mai există Vulkan, care este noua versiune de OpenGL, să zicem. Mai există și DirectX 12, care are niște feature-uri noi legate de cum interfațăm cu GPU. Ziceam eu că este foarte fix cum interfațăm cu GPU, anume pipeline-ul ăsta. Vulkan ne deschide cutia de aici și facem ce vrem. De la aplicație la buffer faci ce vrei. Și atunci nu mai scrii mult cod urât, cum ziceam eu mai devreme de OpenGL, scrii foarte mult cod urât pentru doar un triunghi, like mii de linii de cod. I'm not kidding. E crazy, dar ce te lasă faci? Te lasă faci chestii asemănătoare cu Nanite. Depinde foarte mult de feature-urile care sunt enable la WebGPU. Că WebGPU este un driver care le înglobează pe toate trei și adaugă un API la toate. Și aici îți imaginezi că fiecare merg, pe Apple face o chestie, Microsoft face o chestie, Kronos Group face și el ce vor, cei din spatele de OpenGL fac și ei ce vor și astea merg toate așa și trebuie cineva să-i lege cu sfoară să așa. Atunci îți dai seama că WebGPU ăsta nu are toate feature-urile, it might work. Poate nu acum, poate în viitor, dar it should be possible. Poți să cauți, e foarte interesant, sunt niște demo-uri cu WebGPU, it does amazing stuff. Numai că e unsecure. Da. Sure. Mersi.